Mamă, dar n-arată deloc bine ce e aici. Deci, e negru. E horror. Salutare și bine ați venit! Azi o să avem o mașină care a primit ofertă cam acum un an și vreo 2 luni și s-a făcut o constatare la momentul respectiv. E vorba de un 6 GTD? Da, un Golf 6 GTD. A primit o ofertă. Oferta de vizul respectiv era cam atât și acum credem că s-a mai... Mergem să aflăm, să vedem în ce stadiu e? Să vedem. A mai crescut un pic. Ești domnul Daniel, ce avem aici? Un Golf 6 GTD cu volant, supa pe ghere și multe alte... E lucrărică? Da. Deci, Are pivoți. așa. Bună ziua! Bună ziua. Bine ați venit la La Golful de Est. înlocuire, deci așa. Înlocuire berete antiruliu, plus pivoți punte față, înlocuire suport motor de la cutie, înlocuire filtru și ulei motor, înlocuire buc și suport antibalans să desface puntea, înlocuire supape grei, înlocuire volantă. Bun. Mai facem o verificare, pentru că această constatare este făcută acum un an de zile și am înțeles că proprietarul, până s-a pus și la punct până cu alta, acum a reușit să ajungă la noi cu mașina, omul. Și să vedem dacă mai e nevoie de ceva upgrade. Asta prin discuția care a avut-o colegii mei cu proprietarul mașinii. Deci, mai facem o verificare. Curățică? Da. Deci nu arată nimic dubios. Ar avea nevoie de un răcitor nou. A început să facă caz de el. Așa. Pe la articulație nu s-au modificat prea multe lucruri. Cred că doar singurul lucru care ar fi de schimbat, plăcuțele. În rest, pe aici nu s-a schimbat nimica. În plus, văd că are rupt izolația de la cablu de frână de mână, deci ar fi nevoie de cablu frână de mână. Deci cablurile de frână de mână să le de schimbat. Izolația ruptă, intră apă și Da. incinește. Se blochează. Asta e ok? Este ok, dar o să-l curățăm aici. Pentru că era rugină foarte multă la reglaj. Știi, uite, vezi? Bila Funcționează, nu mai oscilează. nu mai oscilează la timp, are întârziere, plus că se uzează prematur. Curățat aici să meargă cât mai fin. Acolo sus e ok, că e plastic cu plastic. Uite, ăsta e idealul în viață. Ce să arată cum trebuie. Da, oricum le curățăm și le ungem pe toate. Păi scoatem planetara, băgăm planetara rapid. Bieleta e desfăcută, nu mai prinde. Pivotul băgăm prelungitor cu cardan pe aici la fel. Deci are 183.000. La 183.000, părerea mea că ar trebui să-i punem și meringul de volantă nou. Tot demontăm acolo. De palier. Volant. La volantă, da, păreți. Mamă, dar n-arată deloc bine ce e aici. Deci, e negru. E horror. Nu arată bine deloc. Uite ce e aici. Uite cum e antigelul, fii atent. Du-te și deschide vasa, te rog. Mamă, cum arată, mâncați așa. Vai de capul meu și de zilul meu. Ia-ți mă GTT de ăsta, ia-ți de ăsta, șmecher. Gata, rare și pun circuit op. Gata, stop, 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 stop. Ia. Pune pe masă. G12? Bă, e roșu, roșu, nu contează. E roz, parcă. Dar nu e așa. Da. Nu e așa niciodată. Păi și de la ce se face culoarea asta
Neschimbat la timp. Căcănie. Neschimbat la timp. Păi da. N-a fost Nu schimbat. schimba la timp sau niciodată. Păi niciodată. Și eu nu înțeleg de ce schimb. Oare de ce? Păi și nu mă să fac eu. Că face așa E și jucăuș. scârții. Da. E jucăuș. Garifada trebuie trasă la punct. Nu o scoatem acum, că dacă scot acum trebuie să-mi următorul, așa când îmi vine la nou, băgăm ăla de blocare aici. Că iau cititorul ăla de blocare de la nou și pun pe poziție, ca să nu mai caleți și motorul cu totul. Hai să desfac DPF-ul, nu? A zis că vrea să ia DPF-ul ăla. Nu? De ce ori? Nu. Trebuie să-i schimbe acordul până la urmă? Îl face? Păi, Dani tu s-a uitat la el, am văzut, și întreba pe toată lumea cum se desface dacă... Care e problema la el? Nu, e nicio problemă, e tot ok. Da? Ce să zic și eu, nu înțeleg de ce. Păi nu, pot să te arăt altceva, lasă-mă un pic. Că e ceva mai interesant și de atât. Deci el era fix aici la capăt rupt. Uite. Nu știu dacă am mai văzut chiar așa rupt. Asta strămeție? Stop, stai un pic, te rog. E destul de încins și copt deja, săracul. Uite rugină aici. Da. Deja etanșarea nu mai era bună, vezi? Pentru că unde stătea garnitura deja a început să se ruginească și pierdea din contact. Da, așa e. Ia zi, bărică, care-i schema acum? Deci ai dat jos ca să te verifici. Deci era perfect. Era bine pus. Dar nu aveam încredere, nu aveam, pentru că eu am făcut-o la ochi, adică am pus aia, știi, m-am uitat așa la ochi și la ochi era. Simeringul ăla se pune la punct. Da, se pune
Nu simeringul nu. Simeringul. Coroana simeringului de citire, senzorul de turație, da, trebuie pus la punct. Și acest semn se calează Da. cu acest dispozitiv aici. Adică așa. Așa, Și are intră gaura în- aia de aici, Da. Intră în găurica aia de acolo. în gaurica aia de acolo, știi? Și în poziția aia trebuie să presezi, să bați înapoi coroana. Și Dacă o tu, pui, că ești mai catolic decât papa, te-ai și verificat, ca să fii sigur. Da, pentru că simeringul ăsta diferea ca și carcasă un pic și era la ochi așa poziționarea. Și am zis, mă, dacă cumva mi-a fugit un pic stânga-dreapta, era o muncă de dat jos cutia încă o dată. Și atunci am zis să verificăm. Și asta am făcut eu, am verificat. Deci e bine cum e pus la punct. Siliconăm, montăm. Mai departe. Ăsta trebuie să intri în gaura de aici și ăsta în gaura de aici. E simplu. Pac. Ole. Este dispozitiv de extragere rulment? Da. Special pentru rulmentul ăsta sau e reglabil? Pentru orice rument de genul. E reglabil. Deci, Dani, tu ce faci acum? Care e șmecheria? Trebuie să mai pun o bucată de țără. Aha, nu îți lipsește? Da. Și după aia... Dau aft, dau jos, o sudez. Pui la loc și aia e. Da. Raport nou. Știi că la demontare n-ai filmat, dar parcă simțeau că îi schimbăm. Când am desfăcut șurubul astea, s-au rupt la pivot. Ăsta s-a rupt toți trei. S-a mai rămas cu doi. Da? E ceva. Ia, rogină șurubule. Bine, dacă era nevoie, scoteam șurubul și băgam alta, dacă erau buni. Dar erau de schimbat. Întotdeauna verificați la cheie, nu? Da, pe la pistol e doar așa, o viteză de timp de câștigat, dar nu strângerea perfectă sau corectă. Deci trebuie să strângi cu putere mai mică, după care să strângi tu acolo cu puterea Da, și pistolul are niște trepte, da. aici. Exact. Nu strânge din prima să rupă. Chiar ce părere ai de pistolul ăsta? Bună, Tot întreabă lumea. foarte bună. Are ceva kilometri. Are și sunt foarte mulțumit de el. E foarte bun. Chiar foarte bun. Bun. Așa. Dar să știți, Bălică nu zice niciodată că e foarte bun dacă nu e. Nu. N-are niciun interes. Niciun interes. Chiar. Pretențios la scule. Păi cum vrei performanță dacă n-ai scule? Păi exact, trebuie să începi direct performanță. Și tu acum. Pot să mai fac ceva pe lângă colegii mei, să schimbăm plăcuțele, repede, man. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. Too easy. It's too
boy, all that like Kenny. Still got crack, they feeling. Am scăpat și de el. Faci, ajung la cu ea. Bine, hai. Asta e filtrul de motorină, filtrul de aer. Ok. Asta trebuie să facem neapărat acum. Bușile de suport, cutie, antibalans, chestii. Da. Oh, mai sunt și acolo cutii, frumos. Oh, și aici. Ai dacă am vrut să ne pe necesară cu schimbă-l. Bine mă, hai să le schimbăm. Așa, gata. Flow still hot like Phoenix. Shine so bright, I'm gleaming. This off top, I'm tweaking. Fresh out the rat like Neiman. And I'm still trying to fight my demons. Da. N-ai vrea tu să le explici acum oamenilor de ce se lucrează așa de urât la mașina asta? Păi am zis mai devreme că suntem în contratimp. Și mă grăbesc că eu am schimbat plăcuțele așa, cum a... Nu, dar întrebarea e alta. E ceva... E vreo problemă dacă se scot așa? Că tu le scoți mai repede, asta e ideea. Da, bine, hai să spun ceva. Pot să pun la presă aici inel de presare, Da. să le scot odată toate amândouă. Corect. Dar, Ies mai repede așa. da, cred, nu știu, există riscul pentru că ele sunt corodate, bagă inel de presare și se spargă, știi? Aha. Dar Deci risc există în cazul ăsta sau nu? nu există niciun risc să stric nimica. Adică decât bucșile vechi le stric atât. Aha. Dar nu stric... Păi bucșile vechi sunt stricate că de-aia se înlocuiesc. Da. Nu, ideea e că a zis multă lume, bă, e urât, se lucrează urât, trebuia la presă. Da, eu nu vreau să vă spun la presă, dar nu e nimic de dat. Am înțeles. Contează pe alea noi cum le băgăm. Cel mai important pentru oameni era doar să înțeleagă că ție mai comod și că nu e absolut nicio problemă. Perfect, ca să fi lămurit și treaba asta. O să se vadă la montaj cum se montează. Corect, la montaj e altă treabă. Păi aia e important până la urmă. Montajul e important. Y'all gotta act like Tina. That's why I gotta ride with the Nina. Outside, it's a war going on. Maybe put my hands on my head like the Macarena. They want you walking on board like chemo. Ain't give a F to you like John Cena. Putting blood on the brand new Beamer. Trying to earn 8 stripes like Adidas. You get cold when you ride with the heater. It'll turn you to a dog like a Keto. And expose to a cat like a cheetah. They smoke my partner like reef. Dímelo porque o no entiendo. Mi gente must really need Jesus. They shed real blood. I never seen the crypt and I believe it. It's too easy. Too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. It's too easy. I've been there, done it, seen it. Ce avea? Avem. Aulu. Este Cauciucul, hidraulic, nu? da, e hidraulic, cauciucul de aici atinge aici jos. Pleacă aici jos, pe partea de jos. Dacă punem lampa, o să vezi că e frecat aici. Uite aici, vezi? Aici. Da, Da. că el e tasat. Crăpat, rupt. Și ăsta e tamponul nou pe un producător. Producătorul ăla face și pe partea de original și pe partea de firma lui. Și ca să nu facă două ștanțe, face una singură pentru original și la firma lui, pac, îi șterge ștanța. Asta ca Asta și așa mecanică nu trebuie să știi. Trebuie ca teorie la ori. Y'all just talk, don't live it. And just took that route, that seen it. I'm so outspoken like Reason. Jimmy Neutron, boy, young G's. And I'm a self-made man out of Sweden. And it's still off top, I'm tweaking. But I still gotta fight my demons. I ain't no good, I'm evil. Să se înțeleagă să nu e un 530 și ulei scos din cutie. Da. I ain't been clean since Eden. It's a war going on outside, make you put your hands on your head like the Macarena. That's why I gotta watch my demeanor. You know they locking up blacks and Latinos. It's the same old game, ain't nothing really changed but the mileage on the meter of the Beamer. You get cold when you ride with the heater. Asta e clapeta de stop, dar arată horror.
O să trebuiască să o curățăm. It'll turn you to a dog like a keto, and expose to a cat like a cheetah. They smoke my partner like reefer. Dímelo porque o no entiendo, mi gente must really need Jesus. He said real blood, I never seen the crypt and I believe it. It's too easy, too easy, too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy, it's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy, Deci tu din ăsta, de aici, te chinui acum să scoți. Da, e ori inflat și este foarte, E foarte, așa foarte... stă, a ieșit din bloc, de pe partea asta, și mai are pe ăsta. Aici. Și iese greu. it's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy, it's too easy. I can do this with my eyes closed. Din punctul meu de vedere, e primul termostat care eu schimb modelul ăsta. Cred că n-am mai schimbat vreunul până acum, modelul ăsta. N-am avut ocazie. Se poate schimba fără dat jos alternator, fără dat jos suport de alternator și aceu. Doar partea asta de aici, eliberată țeava care intră în el un pic din șuruburi, ținută la maxim retras și după aia acolo milimetric înclinat ușor domnișorul termostat. Sunt șanse să-l scoți fără să demontezi jumătate de mașină. Dar asta nu înseamnă că eu acum m-am chinuit să-l scot din cauza că o-ring-ul de aici e uscat și mi ieșea foarte greu și fiind milimetric era foarte greu de scos. Dar n-am forțat ceva extrem. Nu aveai ce. Nu, era decât singurul cu țeava respectivă, dar nu. Pe care oricum ai desfăcut-o de aici. E desfăcută peste tot, dar ca să o scot de tot mai era nevoie de scos un furtun, țeavă de tur de ulei, de presiune turbo și nu știu ce mai fac acolo. Deci ca timp ți-a luat mai puțin să scoți în felul ăsta decât Da, de montat o grămadă de chestii. Da, păi, Doar că e mai dificil de accesat. și plus că la noi a mai fost un avantaj că a trebuit să dăm jos clapeta și e greu. Da, pe care oricum le spun. Da. Am băgat termostatul la loc, este băgat, adică deja acolo. E pus pe poziție, da? Da, urmează șuruburile. Undeva acolo în spate, jos. E aici. Aia pe care o măsură de aici. Aha, aia e. E cuplată, e la intrată la capăt, gata. E pe Acum începe montarea șurubului la termostat, a țevii și celălalt anex. Asta se scoate în sus. Da, pe are aici, uite, o clemă aici și o clemă aici. O dăm la o parte. Asta mai are două clime lateral. Laterale și tras în sus de ea. Scoatem mufa de la auxiliar. Acum trebuie să scoatem suportul ăsta ca să ajungem la cablurile aici. Să văd cablurile pe aici. Apasă pe ăla acum, te rog. Așa. O dată. Mamă, deci merge și foarte greu. Gata, am simțit. Merge foarte greu. Nu e mai tai aici. Bun,
Bun, deci nu putem să ne ducem mai mult, că deja blochează roțile. Ia, acum învârte o dată. Învârte ușor, Elin. Primul dinte, învârte într-una, tu învârte într-una. Agată un pic. Acum Primul dinte, să simte puțin. al doilea. Deja dau foarte greu. Ok, i-am dat drumul. Să învârte lin. E blară, nu mai știu. Ok. Să învârte frumos. Hai și pe partea lantă la fel și gata. Aia rămâne. Se învârte frumos. Se simte puțin. Se învârte greu rău. Gata, nu mai sta blocat. Acum? Se învârte ușor. E blocat. Acum? E lin. Da, e perfect, gata. Hai să montăm interiorul. La final de lucrare punem un odorizant de la Deomax. Miroase super marfă. Se numește ro în iarbă. Faza tare cu varianta asta care se cheamă Deopuf este că atunci când se duce un picuț din miros, mamă, în ce hal a venit mirosul, nu pot să cred. Și ideea e în felul următor. Ei ne-au și zis să vă recomandăm o treabă. Nu se dă cu ăsta în interiorul mașinii. Ideea e că conține niște solvenți care pot afecta pielea, plasticul, volanul, fețele de uși, totul. Deci se dă în afara mașinii, cum am dat noi acum. Instrucțiunile de montaj sunt în felul următor. Să ia una bucată oglindă, să pună una bucată odorizant. Aia avem și un bocanc aici. Dar e ok. Și ăsta, păi să rămână aici. Este fix la vedere. Băi, oameni buni, lucrarea la mașina asta, tot ce ați văzut voi, cât timp a durat lucrarea? Deci 2 zile? 2 zile de dimineață până seara s-a lucrat la mașină. Și costul lucrării este de aproximativ 8.000 de lei. Așa? This just came in. Cu siguranță vor pleca acum comentariile nebune, mamă, e mult, e puțin, e așa, bine, e... na. O mare parte din cost este și volantul, care e scumpicel. Pe lângă ce am mai schimbat neprevăzute. Da. Lista a crescut, după cum am zis la începutul clipului. Era mai mică, dar au mai apărut niște chestii. Sunt mega curios acum să ne zică oamenii, proprietarii de Golf în mod special, care este piesa care li s-a părut cea mai scumpă pe care au fost nevoiți să o schimbe. Chiar sunt foarte curios de treaba asta. Că sunt niște piese, într-adevăr, care au niște costuri exagerate. Băgați jos acolo în comentarii și e posibil să câștigați un premiu foarte tare. Ne vedem data viitoare. Pa, pa! Înghesuită o treabă acolo. Ușor. M-am apăsat pe aici. Cum mea, mă, băga mea și mea de instalații. Uite-mă cum s-a agață. Fix în aia s-a agață de ieșit afară.